Salut și bine ați venit la primul meu tutorial. În acest tutorial o să vorbim despre recoil, control și spray pattern, în special pentru Kalashnikov. Ok, în primul rând trebuie să vedem care e forma, care e patternul, care e modelul pentru Kalashnikov, adică cum merg gloanțele când nu-i controlat. Iar pentru asta mergem undeva pe aici și punem ținta, nu știu, unde e afișul ăsta, fără să mișcăm ținta, doar ținem apăsat pe click. După cum vedeți, e un fel de șapte mai handicapat, mai retardat. Mă rog. Dar acum noi toată povestea asta trebuie să facem invers, adică toată imaginea asta, imagine în oglindă cum ar veni. După cum puteți să vedeți pe ecran. Ok, acum să încercăm să o controlăm. După cum vedeți, prima dată trebuie să mergem în jos, puțin spre dreapta, foarte puțin. După aceea mai mult în stânga și în dreapta. Bun. Haideți să încercăm să vedem ce ne iese. Da, nu e cel mai perfect, dar oricum e o diferență destul de mare și prin antrenament și mult practice o să reușiți să ajungeți la rezultate mult mai bune. Sfatul meu este să nu încercați să învățați de la bun început toată forma aia, tot spray pattern-ul, pentru că e destul de greu de stăpânit. Cel mai bine ar fi să începeți cu pași mărunți, adică începeți prima dată cu câteva gloanțe. Deci și începeți cu 4 gloanțe, da? Și 5, 6, 7 și tot așa. Până când o stăpâniți foarte bine. Nu treceți mai departe până când nu stăpâniți 10 gloanțe bine. Da, cam atât pentru acest tutorial. Dacă am uitat ceva, îmi cer scuze. Și sper că o să vă fie de folos. Și nu uitați că aveți nevoie de mult antrenament. Foarte mult. Deci nu merge de azi pe mâine că gata, știu totul. Durează ceva vreme. Important e să aveți răbdare și timp. Vă mulțumesc pentru atenție și vă salut. Ciao, pa!